Ritmul inovației în medicină depășește cu mult orice așteptări, iar designul și arhitectura spațiilor medicale trebuie să se alinieze la acest ritm. Această revoluție tehnologică este în simbioză perfectă cu modul în care o clinică premium din capitală a fost gândită și proiectată. Proporțiile perfecte stau la baza conceptului acestui business implicit al acestei clădiri. Putem observa o curgere armonioasă, absența oricăror unghiuri drepte în construcția acestei clădiri, ce urmează de altfel arhitectura modelului de business. Situată în inima orașului și având inițial destinație rezidențială, clădirea a fost transformată în totalitate și se remarcă imediat atât din punct de vedere al arhitecturii cât și al designului interior. Conceptul amintește de un spațiu futurist, a cărui principală caracteristică este tehnologia. Cu toate acestea, liniile organice, inspirate din designul biofil, încălzesc răceala spațiilor aseptice. Nu era construită pe structura unei clinici. Era o vilă modernă, era o construcție rezidențială, practic, de lux, cu piscină în interior, cu ceva frumos. Mi-a plăcut așa vizual. Nu știam dacă să stau aici sau să construiesc un business aici. Asta a fost provocarea. Ulterior am dat curs provocării și ok, este potrivit pentru o clinică. Hai să vedem ce putem face, pentru că din punct de vedere al structurii trebuia modificat totul. Numai puțin de 3 firme de arhitectură au lucrat la acest proiect, provocarea fiind extrem de mare, deoarece normele stricte date de Ministerul Sănătății pentru astfel de spații au trebuit îmbinate perfect cu estetica. Aritmetica frumuseții rămâne în permanență o provocare, atât pentru noi ca și echipă, cât și în construcția și dezvoltarea acestei afaceri. Domeniul medical îmbină tehnologiile clasice cu tehnologiile inovatoare, moderniste, care au depășit, practic, sfera timpului curent și au luat-o înaintea așteptărilor pacienților noștri. Structura spațiilor, extrem de bine gândită în corelație cu funcționalitatea zonelor, integrează demisolul, parterul și cele 2 etaje, creând continuitatea și senzația unei călătorii fantastice într-o navă spațială. În momentul de față, structura este compusă din 4 nivele, demisol, parter, etajul 1 și etajul 2. Pe partea de demisol se află structura blocului operator, spitalizării de zi, post-operator, ATI. Pe nivelul de parter avem zona de recepție, zona de lounge, câteva cabinete pentru injectări și consultații. Pe primul nivel avem cabinete de dermatologie, stomatologie, ginecologie, avem și o sală de cursuri și pe etajul 2 avem restul specializărilor: ortopedie, orele, nutriție. Elementul notabil de care s-a ținut cont, destinația clădirii, explică relația de interdependență dintre design, look și sentimentul pe care acest spațiu îl inspiră. Pentru că la baza conceptului au stat alegerea materialelor și finisajelor minimaliste, pornind de la pardoseală. În întreaga clinică se află o pardoseală specială realizată în Spania, cu o normă medicală, indicație medicală, se folosește în clinici, în spitale de lux, foarte subțire, lucioasă, dar totodată are un grad de antiderapare. Mobilierul din MDF lucios a fost realizat custom, astfel încât să se integreze perfect și să fie în același timp ergonomic și practic, ușor de dezinfectat și de întreținut. Acest lucru se aplică și pereților. Totul este scos în evidență de un sistem de iluminat special care dă un sentiment de siguranță. Tavanele sunt dintr-un material numit barisol, cu daylight LED pe spate, astfel încât să lumineze foarte bine încăperea și să se vadă așa, ca într-o navă spațială. Acest stil minimalist îmbină forme organice cu tehnologie de ultima generație și este îmblânzit de cromatica accentuată pe alocuri de benzile LED. Ca să încununeze așa toată această arhitectură, am adăugat pe lângă albul minimalist și formele curbate și organice accente de gold roze. Un raport numit Healthcare Reimagined a adus în discuție ideea de bunăstare proactivă. Pentru a atinge acest concept în proiectarea unităților de sănătate, recomandarea cheie este implementarea designului centrat pe pacient și ramificat în empatie.